Bună, prieteni! Astăzi facem o istorie. Se numește Norocul. Mami, nu avem nimic de mâncare și mi-e foarte foame. Iubita mea, nu am găsit nimic de mâncare. Am căutat peste tot și nu am căutat nimic de mâncare. Oh, mami, ce o să facem? Hai să mergem să cer și mami. Eu nu mai pot de mâncare, n-am mâncat de 2 zile. Acum mă duc să caut niște bani. Oh, lasă-mi niște bani, pentru că copilul meu nu are nimic de mâncare, te rog. Ok, eu să vă dau... Nu pot să vă dau foarte mult pentru că nici eu nu sunt bogată. Mulțumesc mult. Mami, ai adus mâncare? Nu, cineva n-a dat niște bani, doar că hai să mergem să cumpărăm ceva de mâncare. Ei, sunt atât de fericit, o să mâncăm! Hai. Oh, ce fericită sunt, o să mâncăm! Mi-a dat și mie niște mâncare, te rog. Mami, am un sandwich și ei! Dar tu, mami, de ce nu mănânci nimic? Ca să mănânci tu mai mult, pentru că ca să te faci mare. Mulțumesc mult, mami, poftim, ia și tu o bucățică, mami. Mulțumesc. Mă duc să caut și eu pe telorant. Ok, mami, eu o să mă duc acasă și eu să dorm pentru că sunt foarte obosită. Nu am putut să dorm astă seară, ieri seară, pentru că am fost foarte bolnavă. Nu pot să cred! Nu pot să cred, copile! Ce se aude? Iată cât copile! Nu pot să cred! Ce e aia, mami? O geantă plin de bani! Mami, cu asta putem să ne cumpărăm o căsuță! Dar doar că o să cumpărăm una mai mică. Și dacă o să câștim și mai multe bani, atunci o să luăm o casă foarte mare. Ok, mami, hai să mergem să luăm o bicicletă cu banii ăștia și o căsuță mică, da? Da, hai! Mami, ce biciclete frumoase avem, haide! Da, hai! Mami, asta e căsuța noastră? Da, copile, uite cât de frumoasă e! Wow, cât e de frumoasă! Hai să ne îmbrăcăm! Hai, mami, să ne îmbrăcăm frumos! Hai! Gata, mami, de acum putem să avem o viață decentă și frumoasă! Da! Da! Sfârșit!